Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. La baza pachetului avem valetul de monede, 8 de bâte, cumpătarea. Deci ești într-un moment în care, uite, vrei să te vindeci cu viteza luminii, ești într-o perioadă în care reușești să găsești soluții absolut fantastice care să te ajute să te echilibrezi, care să te ajute să stai mai aproape de sufletul tău. De asemenea, discutăm și despre o perioadă în care atenția ta este foarte mult îndreptată către partea materială. E ca și cum te orientezi către un nou stil de viață. E ca și cum ești într-o perioadă a vieții tale în care vrei să înveți ceva nou, vrei să studiezi ceva nou. Ce mai văd e faptul că te afli într-un moment al vieții tale în care ești foarte atent la planul material, ești foarte atent la semnele care apar, la tot ceea ce se petrece în jurul tău. 7 de spade aici. Uite, poate să semne și o persoană care minte, cineva care trădează. 7 de spade poate să reprezinte și o persoană care se simte trădată, abandonată, sau poate tu ești persoana care trădează, care abandonează ceva. Poate cineva din jurul tău te-a supărat, cineva din familie, un prieten, un vecin, partenerul. Apoi avem 4 de monede. Văd o persoană care e foarte sigură pe ea, însă mai văd de asemenea și un personaj căruia este teamă să nu-i fie luat locul. Poate discutăm despre o simplă relație, poate discutăm despre ceva mai mult de atât. 4 de monede, bineînțeles, poate să aducă în atenția ta și oarecare stabilitate. Da? Este vorba și despre o persoană foarte protectoare, este o persoană pe care te poți baza, poate să fie o persoană familistă. Hai să vedem. 7 de spade. Ce spune? Ei, și avem așa, gânditorul și hoțul. Cineva aici care nu vrea să recunoască un anumit lucru. Sau putem să discutăm despre o persoană care e foarte stabilă, e foarte sigură pe ea. Parcă e cineva încăpățânat. Dar văd aici și o hotărâre mare în legătură cu o pierdere, cu o boală. E ca și cum cineva din jurul tău e trezit la realitate în urma acestei vești. Este o veste care ține atât de partea de sănătate, dar este și o veste care ține în special aici și de statutul tău. Este o persoană, uite, care are o speranță mare către tine. Persoana aceasta speră foarte mult, își dorește să-i fie alături. Hai să vedem în continuare. Avem judecata. O veste puternică pe care ai primit-o sau pe care urmează să o primești de la cineva drag. Tot judecata poate să reprezinte și o etapă în care te revezi cu oamenii dragi ție, poate să fie și un moment în care se ia o decizie într-o adunare de oameni. Șefa ia o decizie. E o persoană acolo suspusă care are un rol foarte important în viața ta în acest moment. Deci persoana asta ia o decizie. Pentru alții, simt că e un moment în care vreți să schimbați ceva din punct de vedere financiar sau profesional. Apoi avem spânzuratul. Vezi lucrurile diferit. O legătură cu zodia Pești pentru unii. Poate să însemne și o decizie care presupune pauză. Pentru alții poate să însemne și o hotărâre care presupune un sacrificiu. Fie vorba de sacrificiu pe care tu îl faci, fie vorba de sacrificiu pe care cineva din jurul tău îl face.
Dar în unele cazuri, așa cum am spus, eu simt aici că e vorba și de o pauză. Hai să vedem judecată. Avem cadoul. Deci o veste mare care apare. Poate să fie și o nouă sursă de venit, o nouă viață care apare. Constanța. Niște urări, niște vești bune, ceva frumos care se întâmple la o zi mare, la o zi sfântă. Hai să vedem spânzuratul. Vestea și furia. E o veste aici care aduce agitație. Este o veste care are legătură cu o ceartă. Uite, văd o persoană supărată, da? Avem aici văduvul, deci cineva care regretă în legătură cu un sfârșit. Cineva care regretă în legătură cu un sacrificiu. Și avem norocul. Deci e o veste aici cu noroc pentru tine. E vorba de o realizare mare. Dorință. Eu cred că aici pentru tine, din punct de vedere profesional sau financiar, urmează o deblocare în legătură cu o situație încurcată de mult timp. Deci e ceva din trecut aici care se rezolvă. Și avem femeia. Deci e ceva legat de o femeie importantă. Hai să vedem 3 de bâte, da? O primă bucurie avem aici ca și surpriză. Surpriza are legătură cu o primă deblocare, cu cineva care își cere drepturile. Regele de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Din punct de vedere al surprizei, eu simt aici că are legătură cu un pas înainte, legat de bani, legat de un bărbat matur din viața ta, legat de o persoană stabilă. Deci e despre a pune cumva un pas înainte. Hai să vedem, 3 de bâte. O vizită și bani puțini. Deci surpriza are legătură cu o invitație pe care cineva ți-o adresează. Fie e vorba de a vă întâlni într-un loc mai izolat sau într-un loc mai sărăcăcios, fie are legătură cu o întâlnire scurtă, o discuție scurtă pe care o ai. Regele ăsta de monede trece printr-o schimbare. Avem moartea și ofițerul. Uite, e o persoană care stă drept în fața ta, da? E cineva care trece prin niște transformări importante, fie din punct de vedere legal, fie transformări care țin și de carieră. Dar uite, e ceva legat de bani sau e ceva legat și de statutul tău. Avem casă și inamicul. Cineva care îți pândește casa, cineva care vrea să știe mai multe lucruri despre tine. Hai să vedem. Avem grâne, fertilitate, resursă și avem coroană, creștere, regalitate. Deci, eu cred că are legătură cu o resursă foarte importantă din viața ta. Poate este vorba despre un talent pe care îl ai, poate este vorba despre
o oportunitate pe care o ai în jurul tău și pe care încă nu o vezi, pe care încă nu o valorifici, dar pentru alții simt aici că e vorba de sufletul vostru, ca și cum încă nu vă vedeți suficient de bine, nu vă iubiți suficient de bine. Și avem pălărie, autoritate, prestigiu. Deci poate e un moment în care, uite, începi să te respecti mai mult. Începi să te iubești mai mult. Și au ieșit mai multe mesaje. Uite, avem așa, piramida, ierarhie, autoritate. Avem aici. Poate e ceva legat și de zona autorităților. Apoi avem amintire, sentiment, așteptare. Și cineva care are niște așteptări foarte mari, fie de la tine, fie de la cineva din jurul tău. Iar apoi avem așa, focuri de artificii, celebritate, prosperitate, patriotism. Iar ultimul mesaj e ochi, clarvoință, omniprezență, adevăr. Eu cred aici că pentru unii are legătură și cu o conștientizare extrem de puternică. Lumină, speranță, înțelepciune, fericire. Versus lanțurile astea care vorbesc despre restricție, despre sclavie, zona aceasta. Deci sunt două lucruri diferite. E despre a face lumină într-o situație în care tu ești captiv. Hai să vedem totuși surpriza. Vreau să o clarificăm cu acest oracol. Surpriza, uite, avem așa. O femeie tânără este o femeie care îi place să asculte muzică, este o femeie care se îmbracă bine. Distracție, eveniment, a se distra, o regină a întâlnirilor, oportunități și abundență avem aici. O iubire din trecut. Avem așa, prietenie, internet, bani, sănătate, noroc. Deci, uite, surpriza poate avea legătură cu un noroc foarte mare, o bucurie foarte mare, care are legătură cu zona de online pentru unii dintre voi. Poate e ceva legat de un proiect important care e acolo. Mai vreau o carte. O relație deschisă, o relație fără angajamente. Și avem așa, un bărbat sincer, un bărbat cu părul deschis la culoare. Poate niște mesaje pe care le primești pe zona aceasta de online, e posibil și acest lucru. Romantism, eliberează, deci cineva care îți declară dragostea sau cineva care îți face niște complimente. Asta poate să mai fie surpriza. Pentru că acest rege de monede este pregătit aici să pună un pas înainte. Acest rege de monede este pregătit să acționeze într-un mod nou. Și avem ascultă. Și avem așa, alegere, indecizie, triunghi
și pace, liniște. Deci surpriza are legătură cu o alegere importantă, este o alegere sfântă, care ție personal îți va aduce pace, liniște, împlinire, stabilitate. Și uite, avem justiție, documente, balanță. Și avem bărbat, păsări, noutăți, mesaje. Deci o veste interesantă legată de un bărbat, legată de o persoană cu bani sau o persoană care are niște valori foarte bine puse la punct. Parcă cineva dă la pace. Și avem așa, supărare femeie, o femeie matură și provocări. Magie, blestem. Deci poate să fie aici vorba și despre o persoană care parcă, nu știu, tot amână ceva, tot încearcă să discute cu cineva ceva anume. Și avem așa, soție, angajament, mireasă. Eu cred că surpriza aici are legătură cu un pas înainte pe care cineva îl pune în jurul tău. E vorba de o decizie care te va elibera și are legătură, repet, fie cu o instituție cu nume masculin, fie are legătură cu un bărbat important din viața asta, ta, fie are legătură aici cu o sumă de bani, o casă, ceva care cumva se rezolvă, e ca și cum pui un pas înainte. Na, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.